Deci fără fructe seara, fără cafea sau ceai după ora 3, nu mai face fasting dacă nu știi să-l faci corect și puneți în fiecare. Dacă tot încerci să slăbești și nu reușești, iată 4 lucruri pe care ar trebui să nu le mai faci în a doua parte a zilei. În primul rând, nu mai mânca fructe seara. Atenție, n-am nicio problemă cu fructele, sunt delicioase și sunt super sănătoase. De altfel, nu înțeleg oamenii care vă interzic să mâncați fructe. Fructele sunt foarte bune, dar e bine să le mănânci după masă și e bine să nu mai mănânci fructul ăla dulce seara. Mulți oameni cred că e bine să nu mai mănânci, de exemplu, o masă proteică seara, dar mănânci ceva ușor, gen un fruct. Fructul ăla însă, dacă este foarte dulce, o să-ți dea un spike glicemic, glicemia ta o să scade și fix noaptea, când tu trebuie să dormi odihnit, o să te trezești de acea foame abruptă, dată de acea hipoglicemie, dată fix de acest fruct pe care l-ai mâncat. Așa că undeva după ora 6, te rog, nu mai mânca fructe dulci. În al doilea rând, aș vrea să nu mai bei cafea, ceai verde, ceai negru sau ceai alb după ora 3. Toate aceste băuturi conțin substanțe care ne stimulează. E bine să-ți faci plinul de aceste substanțe stimulante până la ora 3, astfel încât după ora 3 să ai energie, dar ele ușor să fie curățate de către metabolismul tău, astfel încât atunci când ajungi pe la ora 9-10 să nu mai ai aceste substanțe stimulante și să dormi bine. Atenție, sunt foarte mulți oameni care zic, eu n-am nicio problemă, beau cafea la ora 9 și dorm buștean. Este foarte probabil să dormi 8 ore, dar somnul acela nu mai este calitativ, te trezești obosit, iar oboseala aia te duce la apetit mai mare, ți-e foame mai mult, nu ai chef să faci sală și renunți naibii la acea dietă și mănânci ca înainte și din nou o iei de la capăt. 3. Nu mai ține fasting dacă nu reușești să-l ții corect. Ai auzit foarte bine. Fastingul este foarte bun. Dacă, de exemplu, îți păstrezi cele 6 ore în care mănânci și rest 18 ore nu mănânci, fastingul are beneficiile sale, dar pentru a slăbi tu trebuie să ai deficit caloric. Dacă ții fasting și mănânci mai multe calorii decât necesarul tău, tu o să iei în greutate cu acel fasting. Mai mult decât atât, dacă tu mănânci 2-3 porții la o masă în acea perioadă în care ai voie să mănânci, atunci presiunea metabolică pe care ți-o aduci este atât de mare și atât de dăunătoare încât poate să reverseze tot beneficiul pe care acel fasting ți-l aduce. Deci dacă nu poți să mănânci ca un om normal în cele 6 ore, atunci renunță la intermittent fasting și mănâncă o masă dimineață, o masă la prânz, o masă seara. Obișnuiește-te cu acea foame între mese și menține acel deficit caloric, pentru că deficitul caloric este cel care te slăbește. Mai mult decât atât, sunt foarte mulți oameni care atunci când țin fasting, din foamea exagerată, ajung să mănânce în acea perioadă în care au voie să mănânce mai mult decât ar fi mâncat într-o zi obișnuită. Deci dacă nu poți să ții un fasting corect, nu mai ține deloc. Și în ultimul rând, bineînțeles, nu mai sta până târziu. Puneți în fiecare zi în calendar ora 10 ca ora de culcare. Setează calendarul tău să-ți dea un reminder cu 30 de minute înainte de a te culca și încearcă să respecti acea oră de culcare. Pentru că dacă stai pe social media, dacă te uiți la acel film, dacă stai pe afară și te întorci mereu târziu și dormi puțin, din nou nu o să ai energie să menții acea disciplină prin a mânca corect, a face sport corect și a depune efort zilnic pe drumul tău către slăbire. Deci fără fructe seara, fără cafea sau ceai după ora 3, nu mai face fasting dacă nu știi să-l faci corect și puneți în fiecare zi ora 10 ca oră de culcare și dormi, te rog, corect și odihnitor. Astfel o să ai mai multe șanse să-ți menții acest drum și să slăbești așa cum îți dorești. Pe curând!